dimineața a patra zi. Am dormit azi noapte la curt și acum plecăm către munți. Ce răcoare e acum. Ce-mi place când bate vântul. Să aibă un sistem foarte bun de irigație aici, că altfel nu-mi dau seama cum ar crește toate plantele astea. Da, uite cănăluțele. Foarte interesant. Când este voință, se poate totul. Probleme cu Insta, dar nu am ce să-i fac. Am încercat să le repară în dimineața asta, dar să vedem cât va ține. Eu sper că va ține ceva. Da, și când ne apropiem de munți, astăzi parcurgem undeva la 200 de kilometri spre munți și o să avem o mare priveliște, foarte faină, de sus de pe munți. Temperatura este acum undeva la 33 de grade, 34 de grade, deci este foarte cald. Și e ora 8 și jumătate. Da, 8:37. Aproape 9. Revenim mai târziu cu alte imagini. Am un noroc atât de mare. Vai! Toba mea e slăbită rău tare și ies toate gazele la piciorul meu. În loc să iasă în exterior, îmi simt aici pe pulpă toată căldura. Cred că o să urcă peste acei munți, cu siguranță. Și am început urcarea. Asta e priveliștea de sus, dar urcăm și mai sus de atât. Nu intri într-un loc ca acesta, intri într-o altă epocă. Casele astea nu par construite, par crescute din munte. Piatra nu e decor, e fundație, e memorie. Urcăm pas cu pas, fiecare treaptă parcă te scoate din prezent și te duce mai adânc în poveste. Aici nu există grabă, nu există zgomot inutil, doar pași, vânt și timp. Un semn simplu ne oprește, o cafenea. Ne așezăm sus și privim. Muntele respiră, viața curge încet, iar noi suntem doar în trecere. După ce am vizitat acel micuț sătuc, o casă foarte veche, a fost construită acum 300 de ani înaintea unui trib. Acum am ajuns prin alte zone, peisajul se schimbă aici foarte rapid. Acum am ajuns într-o fermă de palmieri.
exact de ce m-am temut, aia se întâmplă. Mergem înainte și urcăm muntele acela până sus. Va fi foarte interesant. Să mă răcuresc un pic. Am vrut eu off-road? Na, off-road. Data viitoare când mai vin cu idei de genul, să-mi aduc aminte să dau apă la câini, să nu mai beau. Uităm cu toții că am înspăimântat de acel munte, dar hai! Ce se poate întâmpla? Doamne ajută! În munții din Oman, drumul pare destinat direct în piatră. Privești spre vale și îți dai seama cât de mic devine omul într-un loc ca acesta. În jur doar stâncă și praf, din loc în loc câte un fir de iarbă sau un copac încăpățânat care refuză să dispară. Serpentine care taie liniștea între munți ce par fără sfârșit. Ridic camera nu pentru filmare, pentru un moment, pentru liniștea asta care merită trăită din toate unghiurile. Unele locuri nu trebuie grăbite, trebuie doar privite. Apoi asfaltul se termină, iar drumul începe să devină aventură. Praful ia locul liniilor albe, curbele devin mai sălbatice, iar munții par și mai aproape. Oma nu te impresionează brusc, te face să taci. Și deodată se deschide o vale uriașă. Și am ajuns. Nu a mai fost foarte mult. Wow. Da, interesant acea vale, acel hău. Unde băieții cu camperele. Cele mai multe obstacole aici sunt animalele, capre și cămine și măgani. Nu se vede pe cameră cât de abrupt este. Din nou la drum, după ce era să cad, am luat o mică pauză să mâncăm, să ne adunăm energiile și plecăm din nou. Mai avem o oră jumătate de mers, maxim 2, nici alea, și ajunge pe ziua de astăzi.
Da, cum spuneam că mergem direct spre cazare, unde vom dormi. Nu mă așteptam să mai facem un pic de off-road, nu? Nici eu, nici voi, așa că hai să-i dăm bătaie.